România. Vreau să vă confirm de la acest microfon, în acest moment, determinarea guvernului care foarte probabil va fi instalat de către Parlament săptămâna care urmează, determinarea politică, determinarea profesională, determinarea morală de a pune în mișcare România, de a pune în mișcare energiile românilor, de a reconstrui țara și de a o aduce acolo unde este locul. Sigur, pasul acesta, sau dacă vreți, ansamblul acesta de pași, de măsuri, indicațiile care sunt pe planul prețurilor, în cazul astfel de măsuri. Vor urma, desigur, și alte măsuri, dar vreau să încredințăm cetățenii că la guvernare a venit o echipă, sau vine o echipă competentă, cred eu, oricum pregătită și profesional, și politic, și moral, să asume răspunderi serioase, răspunderi grave, într-un moment grav pentru istoria României. Vine o echipă în care cred că cetățenii merită să aibă încredere, pentru că ea va face tot ceea ce este cu putință într-un timp atât de scurt pentru a scoate țara din criza în care a fost adusă. A doua idee pe care aș detalia o încă România, să spunem și aici foarte simplu, în definitiv, politica externă este de succes dacă politica internă este una bună, una care rezolvă problemele oamenilor. Aș încheia subliniind un aspect. Sigur, Turda nu e un oraș oarecare pe harta României, ci chiar, puteți să spun, pe harta Europei. Istoriile franceze, istoriile germane menționează Turda ca loc în care s-a dat pentru prima oară proclam Via Turzii și în zonă investițiile care este nevoie încât aceste comunități, aceste orașe să-și revină cât se poate de repede la locul care li se cuvine. N-am mai apucat să mai spun la Câmpia Turzii, sigur, un distins primar, cred că de la Călăraș, spunea, vă rog să puneți accent pe agricultură. Vreau să-i confirm, și aici mă folosesc rapid pentru a nu lungi vorba de un citat celebru, actualul președinte al Israelului, Shimon Peres, a spus, o lună oricum ne putem întâlni din nou, să celebrăm nu doar victoria, ci să vedem ce avem de făcut încât Turda și viața turdenilor să fie. Populația a scăzut cu peste 10.000 de locuitori. La Turda avem resurse naturale. La Turda avem niște borduri, nu contează de unde sunt. Dar ce am făcut și ce a făcut administrația pentru cei din Turda, pentru noi? Cred că nimic. Întreba domnul ministru Marga dacă Turda, din punct de vedere industrial, este competitivă. Din păcate, la Turda nu a existat preocupare în acest domeniu, iar dacă și-am văzut în sală câțiva reprezentanți ai unor firme de tradiție din Turda, ca fonduri de sănătate de la pensionari, reîntregirea pot fi și altfel. M-am uitat în sală și vă rog să faceți și dumneavoastră și în sală și pe scenă. Trebuie să le spunem celor din Turda că suntem altfel, suntem diferiți. Nouă ne pasă de Turda, nouă ne pasă de România, nouă ne pasă de cei din jur. De la județ, prin persoana domnului deputat Horia Ioranu, candidat la președinția Consiliului Județean și echipa dânsului, care este aici și cred că la nivel central al noului guvern Victor Ponta. Deoarece toată lumea așteaptă realizări. Toți se compară cu vecinul portocaliu. Te întreabă tu de ce nu poți să faci ce a făcut vecinul tău primar. Ai putea să-i spui și să-i răspunzi, da, și eu aș putea să fac. Aș putea să fac, dar asta înseamnă multe compromisuri, înseamnă să nu ai sânge în vene, înseamnă să nu fii de caracter și înseamnă să-i trădezi pe cei care ți-au fost prieteni, apropiați și aliați la un moment dat într-o campanie și într-o bătălie. Ori eu, colegii mei și cei pe care astăzi îi vedeți aici, nu vor face niciodată așa ceva. Nu ne vom trăda unul pe celălalt. Domnule viitor președinte al Consiliului Județean, sper că nu vă păți ce am pățit cu cei de astăzi. Dacă veniți la mine în comună, pe drumurile comunale veți putea circula cu mașini ultramoderne Ferrari. Dacă intrați pe drumurile județene, nu o să puteți merge nici cu căruța.
Ăsta este administrator. Drumurile județene nu sunt în administrarea primăriilor. Nu pot să înțeleg cum actualii administratori ai drumurilor județene, și ca să vă dau un exemplu să înțelegeți și mai bine, o să vă spun că au asfaltat drumul până în satul Gheorgheni, până la poartă la domnul Ianoș, și 3 km, tot pe același drum județean, până în Aiton la domnul Ion, nu a mai avut bani nici pentru piatră. Din 2008, când la președinția Consiliului Județean era domnul Nicoară, nu mi-a mai dat nimeni nicio mașină de piatră pentru drumul județean Gheorgheni-Aiton, 3 km. Datorită acestor lucruri, nu am putut să mențin în comună investitorii. Au venit, au văzut, le-au plăcut, au plecat, fiindcă au spus nu ne rupem mașinile la dumneavoastră în comună. Vă întreb cu ce sunt de vină locuitorii comunei, fiindcă la un moment dat m-au ales pe mine primar și nu-mi plac portocalele. Pentru ce nu au aceleași drepturi ca și cei din satele vecine? Sper, dragi colegi, că odată cu instalarea noului guvern să se termine. Vă urez tuturor succes și nu uitați că cei puternici învin. Exemplul l-avem aici. Parlamentarii noștri de această dată au învins. Exemplul îl avem. Trebuie să-l urmăm și să ieșim victorioși în această bătălie. Cu Dumnezeu înainte! Cred că și lucruri foarte importante. Infrastructura, locurile de muncă și problemele de ordin social. Vă mulțumim și cu siguranță că împreună o să reușim să facem multe lucruri bune pentru Tuda, pentru Câmpia Tudii și pentru Cluj. Nici măcar o lopată de asfalt. Asta înseamnă 4 ani de guvernare portocalie. Dezastru pe zona rutieră. Vom susține infrastructura utilitară, apă și canal. Sunt zeci de localități în județul Cluj, în secolul 21, într-o țară europeană, fără apă, fără canalizare, fără gaz. Acest lucru nu este normal. Va trebui să sprijinim. Ne-am angajat, am promis și ne ținem de cuvânt în luna mai. Și în luna mai reîntregim salariile la nivelul tot marți. Desființăm hotărârea de guvern abuzivă și obținută prin șantaj politic, prin care a fost înființată Universitatea Maghiară de Medicină la Târgu Mureș. Cu siguranță vom înlocui prefecții PDL, care erau puși acolo ca să fraudeze alegerile și să ne amenințe primarii, și vom asigura organizarea în mod corect și legal, atât a alegerilor locale din 10 iunie, cât și a celor parlamentare din noiembrie. Vreau să vă spun și să știți, nu ținem neapărat să ajungem până în noiembrie. Încercăm să găsim o soluție, să facem alegeri cât mai repede. În cel mai scurt timp, un președinte de care România are nevoie și pe care îl merită și care este crin întors. În timp ce noi suntem aici, el conduce delegația care se ceartă cu femeiul ca să obțină fără niciun fel de discuție, creșterea pensiilor și salariilor. Vă transmit și din partea lui că acest județ, județul Cluj, deși a fost un fief al Partidului Democrat Liberal, se află în inima noastră a tuturor la București. Este un județ care ne onorează cu, în guvernul de acum, de luni, cu doi oameni extraordinari, cu domnul profesor Marga, care a plecat, și cu domnul ministru Ioan Rus.